Salutare! Eu sunt Gabi, iar astăzi o să schimb cizmele de gumă obișnuite cu o pereche de Adidas, proaspăt spălați, numai buni de murdărit. Nu s-a schimbat moda munții hășmaș, nu mă duc la alergat. Astăzi am o treabă un pic mai serioasă, de aceea m-am și pregătit. Mi-am luat 3 straturi de haine, deși nu este foarte frig astăzi, și o să mai am nevoie de 15 metri de sârmă, aproximativ de soară, pardon, și de prietenul meu de nădejde, Grigore, aici inițialele, Grigore Golgoții. Să vă explic despre ce e vorba. Acum vreo 10 zile, Leo livra mâncare puiilor cu drona, eu eram plecat, iar Leo la un moment dat s-a uitat la monitor să întoarcă drona. Când a ridicat privirea, nu mai era pe cer drona. Problema e că nu aveam niciun indiciu, niciun reper unde ar putea fi. Valea asta e imensă, pădurea este foarte deasă. 2 zile am căutat drona până am făcut bătături, n-am găsit-o. Iar ieri, când am dus un pui nou în țarc, am stat lângă el să văd cum se trezește din tranquilizant. Iar la întoarcere am găsit drona. Dar avem o mică problemă. Problema e că drona e acolo sus. Să dau un pic de zoom, poate o vedeți. Cred că și o parașută era bună. Din păcate n-am reușit să filmez toată procedura, camera s-a oprit după vreo 12 minute, toată procedura cred că mi-a luat vreo jumătate de oră. Am reușit să cobor drona în siguranță, îi lipsesc câteva elice, dar în rest drona pare să fie intactă. Sper că Leo o să reușească să o repare. Până o să ne vină piesele și Leo va avea timp să o repare, vom fi nevoiți să hrănim pui cu metoda veche, așa că o să vă arăt mai în detaliu cum facem asta. Am trecut din nou la cizmele de gumă și e timpul să trecem la probabil cea mai importantă parte din tot procesul de reabilitare, și anume hrănirea puiilor. După cum probabil știți deja, dieta lor se modifică pe tot parcursul anului, iar toamna urșii trebuie să depună rezerve de grăsime pentru somnul de iarnă, ceea ce înseamnă că mănâncă foarte mult. Astăzi o să îi hrănim cu porumb în acest ghiozdan și câțiva șoricei. Pe ăștia i-am prins în capcană cam în câteva ore. Nu pare mare lucru, dar ați fi surprinși cât se adună într-o zi. În mod normal, hrănirea... Când lucrezi aici n-ai nevoie de sală. În mod normal, hrănirea o fac noaptea, dar după cum v-am spus, ieri am primit un pui nou. Și sunt foarte curios să văd ce face. Așa că o să ne furișăm în țarc. Puii de anul acesta se află acum într-un țarc mare, iar eu pot să intru în țarc prin 3 locuri. Sunt 3 porți, una în partea inferioară, una în partea de mijloc și una în partea superioară a țarcului. Ce am eu de făcut acum este să mă apropiu de țarc, să stau la o distanță sigură în pândă și să încerc să-mi dau seama unde sunt pui, auzindu-i sau văzându-i. În momentul în care știu unde sunt pui, îmi aleg un traseu, intru în țarc și cât de repede se poate plasez mâncarea. Verific câtă mâncare a rămas de zilele trecute, ca să știu cât trebuie să suplimentez la noapte, verific gardurile și ies afară rapid. Dacă punem prea multă mâncare, asta înseamnă că puii se vor sătura, nu vor mai căuta mâncare naturală și păsările și mamiferele mici vor lua ce a rămas, ceea ce înseamnă că va fi o pierdere de mâncare. Iar asta trebuie făcut în fiecare zi. Aici s-au rupt recent 2 molizi imenși și au căzut peste gardurile electrice, normal. Din fericire, în acest țarc nu avem pui în momentul de față, ceea ce înseamnă că vom face reparațiile la iarnă, probabil. Sunt aproape de țarc, așa că voi da volumul la minim acum. De data aceasta am avut noroc, toți puii erau în partea inferioară a țarcului,
Azi noapte le-am lăsat mâncarea acolo, iar eu m-am dus în partea superioară a țarcului. În maxim o jumătate de oră am rezolvat problema. Am reușit să-l văd și pe puiul nou, e bine sănătos. Iar acum să vă povestesc puțin și despre restul puiilor. Am și vești bune și vești rele. Acum, ce fac puii? Ei bine, de când ne-am auzit ultima dată, am mai luat în grijă încă 5 pui. Unul dintre ei a fost adus de lângă lacul Sfânta Ana. Administratorii zonei știau de ceva timp că puiul e orfan, era și mușcat de un picior de către un urs mai mare, iar colegii de la Vets for Wild au reușit să-l captureze, să-l ducă la clinica lor din Târgu Mureș, unde l-au pus sub tratament, i-au făcut o reconstrucție de vulvă, iar puiul a fost adus aici complet sănătos. Un alt pui a fost lovit de către o mașină împreună cu sora lui în județul Harghita. Din păcate, femela nu a supraviețuit, iar masculul a suferit o fractură craniană. După 6 zile în grija colegilor de la Vets for Wild, puiul a fost adus aici complet sănătos, iar ultimii 3 pui au fost aduși din județul Covasna. Mama lor a murit acum cam o lună jumate. Puii au început să creeze probleme în zonă, intrau în gospodăriile oamenilor în căutare de hrană. Riscul era destul de mare ca ei să fie omorâți de către localnici sau să nu acumuleze destulă grăsime ca să treacă iarna. Așa că administratorul fondului a decis să-i aducă în grija noastră. În mod normal nu mai acceptăm pui după luna iulie, dar fiind toate cazuri speciale, ne-am asumat această responsabilitate și până acum credem că am luat o decizie bună. Din păcate, am și o veste proastă. Unul dintre pui a fost prins și omorât de către un urs mare. Acum câteva nopți, ursul a rupt gardurile electrice, a intrat în țarc, a prins puiul și l-a mâncat parțial. N-a mai rămas mare lucru din el, am recuperat câteva rămășițe, încă nu știu care dintre pui e. Ideea e că mi-a căzut foarte prost întâmplarea asta. Anul acesta m-am ocupat foarte mult de acești pui, i-am hrănit, i-am îngrijit, i-am văzut cum cresc. Dar n-avem ce face, lucrăm cu natură și sunt lucruri pe care nu le putem controla. E un fenomen natural, așa se face reglarea populației de urs în natură, masculii mari prind, omoară și uneori mănâncă urși mai mici. Trebuie să privim înainte, mai avem 17 ursuleți de îngrijit, nu mai este mult și vor intra în somnul de iarnă. Trebuie să ne concentrăm ca ei să-și facă rezervele de grăsime necesare ca să treacă cu bine iarna, așa că mergem înainte. Eu sunt Gabi și dacă vă place ce ați văzut, nu uitați să dați subscribe la canalul nostru de YouTube, like la pagina noastră de Facebook WWF România, follow pe Instagram wwf.românia, iar dacă doriți să-i ajutați pe micuții aflați în grija noastră, o puteți face prin linkul de aici. Ne revedem luna viitoare!